Suntem la Meribel, facem un scurt video despre ce cărăm în ghiozdanul de snowboard. În primul rând avem un ghiozdan dedicat de snowboard, are tot felul de buzunare, buzunărașe super utile, super accesibile, are prinderi, uite cum prindem aici boxa. În partea asta are un buzunar cu acces rapid. Hai să vedem ce avem aici. Numărul 1, o sticluță cu ceai de mere, cu alcool de obicei, e super accesibilă. Hai să vedem ce mai găsim în el. Șervețele, o munte neapărat trebuie să ai șervețele. O cremă de buze, ți să fac buzele varză, mai ales atunci când e frig. După aia mai avem bateriile de la GoPro, de la GoPro 11 și de la GoPro 360, pe care le avem aici. Deci da, cărăm și GoPro. Și o pastilă de durere, nu știi când te accidentezi, Acoxia. Mai departe, în buzunarul din față, ușor accesibil, avem o baterie externă și un cablu de încărcare pentru boxă și pentru GoPro-uri, chiar dacă avem baterii de rezervă. Avem 3 șoricei în caz că avem nevoie și o bandă de izolier, poate ne trebuie în cazul în care se rupe ceva, o punem aici. După care avem o sticlă cu apă, o munte te deshidratezi super repede, dar găsești peste tot apă-schiuri. Ce mai avem? Aici avem drona, vine șervețele. Mai avem încă o cagulă în care ține și telecomanda de la drona. Cagula asta se udă destul de repede, așa că mai avem una de rezervă. Ok. După care avem actele, cardurile, buletinul și tot aici, sus, cu acces rapid, avem ochelarii de soare. Bam. Altceva? Super important, am uitat de el, e într-un buzunar separat, în lateral. Avem o trusă cu câteva chei, în special imbuș și șurubelniță dreaptă, șurubelniță cruce de mai multe dimensiuni, are și o lanternă mică. Și ce mai e mișto la ghiozdanul ăsta, care e dedicat pentru snowboard, are culoarea asta portocalie. În caz că ești pe off-pist și te rătăcești sau se întâmplă ceva, poți să-l deschizi și să-l pui așa pe munte ca să se vadă, să fie ușor de observat. Cam asta ar fi. Sper că v-a fost util, sper să luați ceva ce vă folosește din toate astea. Eu zic că toate sunt folositoare și pe pârtie e bine să ai cam tot ce aici. Mai ales dacă ești într-un resort unde sunt pârtii lungi și te dai mulți kilometri. În România, din păcate, nu ai prea multe pârtii și dacă se întâmplă ceva, poți chiar să o iei la pas. Destul de trist, dar asta e realitatea. Ne dăm în continuare la vale. Hai, ne vedem pe pârtie. Cius! I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them